găsit tuturor! În activitatea noastră profesională întâlnim oameni diferiți. De asemenea, superiorii sunt uneori de neînțeles, uneori sunt adorați, iar alteori sunt urâți. Cum ne putem da seama cu ce tip de șef avem de-a face atunci când, să spunem, începem să lucrăm într-o nouă companie? Desigur, horoscopul ne poate fi de mare ajutor. Dacă vom afla semnul zodiacal al șefului, îl vom putea cunoaște mai bine, îi vom putea cunoaște punctele sale slabe, avantajele și tot ceea ce vom avea nevoie la locul de muncă. Așadar, dacă șeful tău este berbec, punctele lui forte sunt inspirația, dinamismul și un bun exemplu. Punctele slabe, neatent, inconștient și stresat. Iar stilul de comportament în echipă, confruntativ, încăpățânat și exigent. Berbecii sunt lideri naturali. Se pare că au o predispoziție naturală de a conduce un grup și nimeni nu se miră că iau rapid inițiativa. Berbecul știe instinctiv în ce direcție ar trebui să meargă compania. În plus, modul în care este exprimat este expresiv, direct și plin de angajament. Berbecul este plin de entuziasm în cursul muncii sale și arată cantități enorme de energie. Poate chiar face multe. Problema este că el cere același lucru și de la alții. Berbecul nu pare să înțeleagă că nu toată lumea este atât de hotărâtă ca el. Din acest motiv, el este adesea privit ca un șef dominator. Conducerea sa dă impresia de totalitarism, fără opoziție sau lene. Subordonații berbecului trebuie doar să facă tot posibilul și întotdeauna, nu doar din când în când. Berbecul se simte minunat în rolul șefului, este dispus să ia decizii și să le pună în aplicare. Nu se teme nici de cele mai exigente proiecte. El este capabil să folosească în mod eficient individualismul subordonaților săi și este surprinzător de deschis în relațiile cu ceilalți. Permite angajaților să acționeze singuri, cel puțin atât timp cât realizează ceea ce se așteaptă de la ei. Taurul ca șef. Punctele lui forte sunt atent, stabil în acțiune, politicos. Punctele slabe, insensibil, inflexibil, intolerant la opoziție și stilul de comportament în echipă, angajat, deschis, informativ. Mulți oameni descriu personalitatea Taurului ca dominatoare. S-ar putea să fie ceva, deoarece Taurul este o persoană foarte specifică din fire. El are o viziune bine definită a modului în care funcționează organizația sa și orice abateri de la ipotezele sale nu sunt binevenite. Taurul îi ceartă pe angajați și este foarte nemulțumit atunci când nu își îndeplinesc îndatoririle în mod corespunzător. În timp ce Taurul se simte confortabil în rolul de șef, el preferă să rămână în culise. Funcționează perfect ca o eminență gri, permite evenimentelor să curgă în fluxul lor natural și nu se luptă cu toți cei din jur. Presupune că toți angajații au fost bine pregătiți și își îndeplinesc conștiincios sarcinile. Numai când Taurul vede ceva altfel, devine dificil de trăi cu el ca un superior. Din fericire, Taurul este o persoană deschisă și răbdătoare. Nu petrece timp explicându-le subordonaților ce așteaptă de la ei. El încearcă să creeze condiții de muncă pozitive, care nu vor fi împovărate cu reglementări prea restrictive. Acest lucru se datorează faptului că libertatea de acțiune este importantă pentru Taur. Totuși, amintiți-vă că există câteva reguli care nu trebuie încălcate în niciun caz. Gemeni ca șef. Punctele forte: comunicativ, trezește interesul, plin de viață și energic. Punctele slabe: nervos, superficial, lipsit de rațiune. Iar stilul de comportament în echipă: flexibil, logic, vizionar.
Majoritatea gemenilor nu se simt confortabil când dau comenzi. De asemenea, acestea nu sunt foarte bine organizate, astfel încât pregătirea planurilor de acțiune detaliate nu este punctul lor forte. Întreaga companie poate suferi de acest lucru. Gemenii înșiși nu știu cum să își planifice bine activitățile, ori de câte ori încearcă să dezvolte o strategie pentru întreaga întreprindere, creează viziuni ciudate care nu prea au legătură cu realitatea. Sunt adesea imposibil de implementat. O caracteristică extrem de importantă a gemenilor este că le place să facă parte dintr-un grup. Sunt bucuroși să-și împărtășească experiențele, apreciază compania altor oameni, așa că lucrul singur nu este o opțiune bună pentru ei. Se poate spune că gemenii nu sunt lideri naturali. Se simt mult mai bine ca membru al echipei. Ei pot vorbi mai liber și pot face schimb de gânduri. Șeful geamăn este minunat să delege sarcini și puteri altora. El își bazează munca pe câțiva dintre cei mai talentați angajați și el doar supraveghează activitățile companiei sale sau se concentrează pe crearea unei viziuni și reflectarea asupra oportunităților de dezvoltare pe termen lung. Desigur, el ia singur cele mai importante decizii. Cu toate acestea, el încearcă întotdeauna, pe cât posibil, să consulte persoane de încredere. Racul ca șef. Punctele lui tari, simplu, străduindu-se să mențină armonia și calmul. Punctele slabe, prea solicitant, sensibil la critici, evită problemele, meticulos. Stil de comportament în echipă, emoțional, empatic, persuasiv. Mulți oameni subestimează abilitățile de dominare a racului. De obicei, el este considerat prea vulnerabil și slab pentru a conduce orice organizație. Cu toate acestea, meticulozitatea sa remarcabilă cu care își îndeplinește toate atribuțiile îl face să devină un tip specific de șef. Pe de o parte, racul este extrem de solicitant și nu permite incompetența sau lenea la subordonați. Pe de altă parte, el încearcă întotdeauna să fie politicos. Racul se așteaptă ca angajații să înțeleagă rapid și chiar să anticipeze comenzile sale. El nu își concentrează atenția asupra comenzilor în sine, le tratează destul de secundar. Racul este preocupat, în primul rând, de asigurarea faptului că toți angajații difuzează pe aceeași lungime de undă. Înțelegerea și eforturile comune pentru un scop comun, așa vede racul o organizație gestionată în mod ideal. Din păcate, racul tinde să evite tot felul de probleme. El dorește ca totul să funcționeze fără probleme și, în același timp, să-și sublinieze dominarea incontestabilă. Drept urmare, el este capabil să arunce toate necazurile asupra subordonaților săi, exploatându-i peste măsură. Unii oameni nu suportă presiunea ca subordonații ai racului. Angajații au prea multe responsabilități, depășind adesea competențele lor, iar când nu reușesc să îndeplinească așteptările supraveghetorului lor, se rănesc grav. Leul ca șef. Punctele forte, mândru, corect, conducător, comandant. Punctele slabe, egocentric, înfometat de putere, egoist. Iar comportamentul în echipă, generos, deschis, prietenos. Leul este un lider născut. De obicei, el este ridicat în companie. Dacă nu, el este persistent în căutarea promovării. Nu este cel mai important lucru pentru el să aibă propria afacere. El va munci de bunăvoie pentru cineva, dar cu condiția să dețină o funcție managerială. Este fericit atâta timp cât poate sta pe un piedestal. În calitate de șef, leul încearcă de obicei să fie corect și imparțial. Datorită acestui fapt, el poate trezi respect, iar conducerea sa este lungă și necontestată de subalternii săi.
Puțini oameni încearcă să-l amenințe pentru că este minunat în slujba lui. Toată lumea știe că leul este omul potrivit la locul potrivit. Șeful leu se vede nu atât ca domnitor, cât mai degrabă ca reprezentant al tuturor subordonaților săi. Încearcă să le ofere cele mai bune condiții de muncă posibile, îi pasă de cea mai mare remunerație posibilă și oferă numeroase oportunități de dezvoltare. Leul este de asemenea foarte mândru de munca sa. Deci, atunci când compania sa este lăudată de clienți sau contractori, o ia ca pe un succes personal. Fecioara ca șef. Punctele tari: pragmatic, logic, rațional. Punctele slabe: rece din punct de vedere emoțional, neplăcut, nu foarte comunicativ, iar stilul de comportament în echipă, literal și laconic. Fecioara este un șef extrem de pragmatic. El este ghidat de logică și intelectul său. În general, funcționează destul de realist. Nu țese povești neobișnuite sau planuri ciudate. Faptele și cifrele joacă cel mai important rol pentru el. El își bazează deciziile pe argumente specifice și nu cedează emoțiilor. Unii oameni consideră o fecioară ca fiind fără suflet, ca o mașină care lucrează pe o linie de producție. Un om născut sub semnul fecioarei își stabilește doar obiective care pot fi atinse pentru el și pentru subordonații săi. Se asigură întotdeauna că un proiect dat este fezabil și își stabilește angajații în funcție de realizări specifice. Nu merită să intrați într-o discuție cu o fecioară fără argumente concrete care să vă susțină opinia și nu acceptă scuze. Subordonații nu se pot baza pe compasiune sau înțelegere. Fecioara este un prim exemplu de capitalist. Numai rezultatele și profiturile contează pentru ea. Lucrează fără emoție și nu va ezita să concedieze un angajat inapt și își va spune: nu vreau să-mi pierd timpul răsfățându-mă cu oamenii cărora le lipsește competența. Balanța ca șef. Punctele tari: drăguț, carismatic, plăcut. Punctele slabe: autodestructiv, vanitos și pare să aibă întotdeauna nevoie. Stilul de comportament în echipă: personalitate magnetică, amabilă și fermecătoare. Cel mai important lucru pentru un șef balanță este să fie plăcut de angajații săi. Această nevoie puternică de popularitate se transformă adesea împotriva balanței. Se întâmplă că acest lucru subminează toate eforturile depuse de balanță în gestionarea întreprinderii. Uneori trebuie să fii dur pentru a fi ascultat. Cu toate acestea, balanța nu poate. Satisfacția personală de a fi plăcută este mai importantă pentru ea decât succesul companiei. Balanța este lacomă atunci când vine vorba de admirația celorlalți oameni. Drept urmare, este ușor de controlat. Este suficient să începeți să manipulați corect laudele balanței. Un angajat care ține cont de acest lucru își va înșela șeful în aproape totul. De fapt, balanța este cel mai rău dușman al său în afaceri. Indiferent în ce industrie lucrează, e mereu la fel. Ea încearcă prea mult să creeze o atmosferă pozitivă la locul de muncă, compromițând astfel performanța. În cazuri extreme, balanța poate, fără să știe, relaxa complet echipa, făcând-o complet ineficientă. Scorpionul ca șef. Punctele tari: foarte puternic, condescendent, orientat spre obiective. Punctele slabe: aspru, neiertător, nu uită niciodată răul, inflexibil. Stilul de comportament în echipă: dominant, serios, implacabil. Scorpionul este o persoană extrem de serioasă. Are un obiectiv în minte: succesul companiei. În afară de el pare să nu vadă nimic altceva.
În consecință, stabilește standarde foarte înalte pentru angajații săi. El se așteaptă ca aceștia să-și acorde 100%, poate chiar mai mult. Scorpionul nu acceptă scuze superficiale pentru muncă slabă sau neglijență. Nu este interesat de ce cineva a eșuat în atribuțiile sale. Nici nu merită să încercați să explicați eșecul. Scorpionul nu vă va asculta. Pentru el, faptul este simplu. Comanda sa nu a fost îndeplinită. Scorpionul cu o personalitate puternică stă întotdeauna pe scaunul șefului. Când își alege un obiectiv, se străduiește să-l atingă cu orice preț, chiar și călcând peste cadavre. În același timp, nu va permite nimănui să-i submineze autoritatea. Oricine îi se va opune, va fi eliminat rapid din joc. Pe de altă parte, Scorpionul este generos în recompensarea eforturilor efective ale subordonaților săi. Deci, dacă cineva se pricepe la ceea ce face, poate conta pe o remunerație generoasă. Săgetătorul ca șef. Punctele tari: rapid, energic, anticipator. Punctele slabe: reticență, de neînțeles, necinstiți. Comportamentul în echipă: impulsiv și independent. Datorită gradului ridicat de independență și individualism, săgetătorul nu este întotdeauna potrivit pentru rolul de șef. Funcționează pe impulsul momentului, așa că este predispus să-și lase entuziasmul să dispară la scurt timp după ce a apărut. Sub conducerea sa, întreaga organizație va rămâne în haos. Săgetătorul șef vrea să obțină totul rapid. Drept urmare, nu există adesea timp pentru a exprima instrucțiunile în mod clar și într-un mod care este ușor de înțeles de către angajați. Ei trebuie să se întrebe ce a vrut să spună săgetătorul. Din acest motiv, în companie poate apărea multe neînțelegeri. Mai rău, săgetătorul își bazează acțiunile pe sentimentul de moment, nu pe o planificare atentă. Desigur, acesta este adesea un avantaj, dar nu atunci când vine vorba de conducerea unei afaceri. Fiecare companie are nevoie de o strategie de acțiune solid dezvoltată și de planuri pe care să le poată implementa. Cu săgetătorul la cârmă, nu ar trebui să te bazezi pe o astfel de întorsătură a evenimentelor. Capricornul ca șef. Punctele forte: încrezător în sine, determinant, dominant. Punctele slabe: încăpățânat, neatent și lipsit de sensibilitate. Iar stilul de comportament în echipă: solid, autoritar și concret. Capricornul se caracterizează printr-o personalitate foarte dominantă, așa că în calitate de șef cere ascultare fără a pune întrebări inutile. Unii îl numesc pe Capricorn stewardul ideal al sclavilor. Este extrem de atașat de poziția, prestigiul și certitudinea sa că fiecare dintre comenzile sale va fi îndeplinită imediat. Capricornul nu va permite niciodată să fie pusă la îndoială autoritatea sa. El nu își deleagă sarcinile altor oameni, chiar dacă trebuie să lucreze singur până la moarte. Toate sarcinile legate de exercitarea puterii și emiterea comenzilor trebuie să rămână în mâinile sale. Nimeni nu îi va umbri vreodată importanța. Prin urmare, cea mai bună strategie pentru subordonații săi va fi comportamentul obligatoriu. Dacă angajații se asigură că Capricornul se simte ca cea mai strălucitoare stea din cerul nopții, totul va fi bine. Conducerea oamenilor nu este distractiv pentru Capricorn. Pentru el contează prestigiul personal. Deci, dacă este mai scăzut în ierarhia corporativă, poate fi destul de mulțumit. Desigur, cu condiția ca recunoașterea și admirația altor persoane să fie asociate cu munca prestată. Vărsător ca șef. Punctele tari: deschis, pozitiv, rapid. Punctele slabe: evaziv, înșelător, schimbător, nerăbdător.
iar stilul de comportament în echipă imprevizibil, neînfrânat și direct. Prin natura sa, vărsătorul nu este foarte potrivit pentru un șef. Nu e de mirare că deține rareori funcții manageriale. Există mai multe motive pentru aceasta. Poate că cea mai mare este variabilitatea vărsătorului și impulsivitatea sa. Vărsătorul este un individualist extrem. Iubește să acționeze singur, instantaneu și fără să se uite la ceilalți. Acesta nu este un jucător de echipă, așa că are dificultăți în gestionarea un grup de angajați. În plus, există o lipsă totală de interes în a avea putere. Vărsătorul preferă să se dedice realizării idealurilor sale decât conducerii companiei. Atitudinea sa față de pozițiile manageriale este influențată și de reticența sa față de orice organizație. Vărsătorul iubește libertatea nerestricționată, deci dacă trebuie să lucreze într-o instituție, este pur și simplu bolnav. Vărsătorul vrea să-și petreacă timpul plăcut. De fapt, este adesea distractiv să lucrezi cu el, cu condiția, desigur, să reușești să ții pasul cu vărsătorul. Viteza sa este legendară. Subordonații nu trebuie să întârzie sau să nu fie disponibili ori de câte ori șeful vărsător are nevoie de ei. Fiecare timp de oprire este pentru el un dezastru, care provoacă frustrare, iar vărsătorului nu-i place să devină nervos inutil. Peștele ca șef. Punctele tari: empatic, generos, conciliant. Punctele slabe: supraprotectoare, manipulatoare, suprasensibile. Iar stilul de comportament în echipă: flexibil, relaxat, sugestiv. Peștii sunt considerați de mulți ca fiind cineva incapabil să gestioneze oamenii eficient. În practică, însă, se descurcă destul de bine în grup. Sunt drăguți și nu par foarte decisivi, dar în profunzime sunt extrem de creativi. Au o natură constructivă care este fericită să creeze structuri solide. Peștilor le place să-și facă visele să devină realitate, motiv pentru care pot fi cu adevărat mari șefi. Peștii au o înțelegere profundă a universului. Ei simt instinctiv stările oamenilor, datorită cărora pot conduce bine o echipă. Ei fac planuri destul de enigmatice, dar sunt deschise sugestiei. Va asculta pe toți cei care aduc ceva pozitiv operațiunilor companiei. Peștilor le pasă de succesul companiei la fel de mult cât le pasă de propria lor fericire. Prin urmare, sunt capabili să protejeze interesele companiei și ale angajaților lor. Marele avantaj al peștilor este creativitatea lor. Fiind șef, ei sunt capabili să răspândească entuziasmul și să încurajeze munca grea. Nu folosește amenințări, ci oferă o viziune a recompenselor și beneficiilor pe care toți le pot obține. În acest fel, reușește să-și infecteze subordonații cu angajament. Merită să oferiți ajutorul vostru peștilor, indiferent care este problema. Vor fi veșnic recunoscători și chiar mai pozitivi față de o astfel de persoană.